Pum, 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 pum. Salut, prieteni! Bine v-am găsit într-un nou video pe canalul meu. Este ora 5:26 de dimineață. Acum am 24 de ore în care nu am dormit nimic. Și mi-a venit o idee minunată. Ce să fac? Un review la ce scump. Multitouch. Merge foarte bine, de exemplu Spotify. Arăt. Este incredibil cât de rapid merge. Cum am găsit computerul ăsta? Practic, în săptămâna care l-am folosit, au fost momente frumoase, cu dânsul au fost și momente nu prea frumoase. Cu asta se încarcă. Este prima dată când văd așa ceva. Este magnetic. Când îl pun lângă computer, se încarcă. Pe site-ul oficial, bateria scrie că durează în jur de 6-7 ore. Realitatea, dacă ajung la 3 ore, ajung precis la 4 ore de consum. Vorbim un consum normal, nu privesc videouri sau privesc puțin, nu mă joc. N-am niciun joc, încă nu l-am testat cu jocuri. Dar, din păcate am văzut că când privesc video pe YouTube, placa video se înșerbând așa de tare că face un zgomot incredibil. El practic nu se aude. Nu se aude deloc. Cântărește 1 kg și 300, pe site-ul oficial scrie 978 de grame, dar este imposibil, nu cred. Mouse-ul este la Microsoft. Asta este cutia pe care l-am primit. O cutie foarte frumoasă. Vreau să zic la început, computerul e foarte, foarte frumos. Este un material, habar nu am ce este, un material care se atașează foarte bine mâna, la tastieră este iluminată. Este o tastieră foarte, foarte mișto. Sistemul operativ am Windows 10 Pro. Un computer foarte puternic, să spunem. La cât am plătit pe el ar trebui să fie încă puternic. E un procesor i7 de ultima generație, 16 GB de RAM, placa video este 8 GB pe Intel. Ce mai are? Are memorie de masă, vorbim de un hard disk, nu e un hard disk, un SSD de 500 de GB. Când aprinde laptopul se aprinde în jur de 8-9 secunde. Partea mișto este că are acum își arată. La stâng, îl aprind și doar m-a văzut și s-a prins. Adică mi-a înregistrat fața. Merge bine. Practic, am mai venit și mesaj. Pentru un uz, să spunem, o leacă mai avansată, încep să apară probleme. De exemplu, bateria nu durează așa de mult. Dacă ai nevoie să rendezi un video, să folosești procesorul la maxim, să scrii coduri, programare, oricum vei vedea că la un moment dat se încerbând. Chiar ajunge la o temperatură foarte înaltă. Și în momentul când se înfierbântă, practic nu îl poți folosi. Adică scoți un zgomot incredibil de puternic, brum bum bum, devine foarte cald în partea de jos și se blochează. Ce pot să mai spun? Cântărește puțin, cum am spus mai devreme. Designul este incredibil de frumos. Adică acum nu se aude. Dacă nu folosești, nu se aude. Poți folosi când vrei și unde vrei. Partea mișto este că multiscreen e foarte rapid. E foarte rapid. Deci nu mă așteptam să fie așa de rapid. Partea negativă este că rămâne degetele pe ecran. Când îl stâng, se vede degetele pe ecran. Acum avem o cameră și doi senzori. Unul în stânga și unul în dreapta. Camera, dacă n-am citit greșit, este de 700p, 720p. O cameră foarte slabă, în întuneric nu se vede absolut nimic.
așteptam la ceva mai mult de la Microsoft. Plus că am achitat 2270 și ceva de euro pe calculatorul ăsta, pe laptopul ăsta. Cât oferă piața în ziua de azi, găsim un produs destul de slab ăsta. Practic nu e slab, 16 GB de RAM și 500 de SSD și ultimul procesor care este pe piață, nu e. Problema este când îl folosești, nu se combină unul cu altul. Adică dacă încerc să rendez un video, procesorul moare, se încălzește. Nu moare, dar n-ar poți folosi, îmi dă și eroare, se stinge. Am mai pățit că nu se conecta laptopul. Nu știu ce avea, că bateria în primele zile în care mi-a venit, am încărcat-o la 100, pe urmă am descărcat-o la 0 și pe urmă iar am încercat să o încarc și nu se pornea. Habar n-am de ce. Poate era din cauza că l-am descărcat așa de tare că trebuia mai mult să se încarce. Se încarcă destul de rapid, nici în 2 ore, într-o oră și ceva se este încărcat la 100. Problema e că se descarcă rapid. Asta e dezavantajul. Acum am văzut că am problemele astea și am vrut să apelez la suportul tehnic. Chiar am apelat. Am spus datele, modelul, are seria, numărul de la comandă pe care l-am achitat, check-ul. Mi-a spus și după aia mă cheamă, zice, bă, ascultă, că ăsta nu este un computer nou. Zic, cum nu este un computer nou? Că l-am cumpărat la un preț ca și nou. Zice, da, l-ai cumpărat, dar pe urmă nu. Pe urmă mi-a cerut iară factură, nu știu ce mai mi-a cerut și le-am trimis pe e-mail și pe urmă mă sună, nu, scuzați-ne că ne-am greșit, este un produs nou. Zic, habar nu am. Cum mă gândim să le dai în judecată pe ăștia la Microsoft că ți-au vândut un produs folosit și ți-au spus că este nou, habar n-ai cum să demonstrezi că este produsul vechi. Sau să dai Amazon că ți l-au vândut. Habar n-ai și plus la asta unii găsești un avocat care să aibă curajul să dai și Microsoft-ul și Amazon în judecată. Acum ce voi face? Fac review-ul ăsta, mai folosesc săptămâna asta și îl trimit înapoi. Pentru că sunt obligat să-mi reimburseze toți banii. Practic așa e. Nu știu, Amazonul n-am trimis niciodată un produs înapoi. Așa că, bine. Ce să mai spun? Am și tastiera care acum am cumpărat un an de zile. Nu are un an. Undeva vreo 6-5 luni. Cu asta n-ai probleme, frate. Asta e produs de la Dumnezeu. Așa de tare îmi place tastiera asta. Și tastiera asta este bună. Sper că v-a plăcut acest review. Este al doilea review de pe canalul meu. Primul l-am făcut la o țigară electrică pe care nici nu știu pe unde mai este. Acum încerc să fac la produsul ăsta. Sper că mi-a și videoclipul. Cum am spus, este filmat la orele 5:36 de dimineață. N-am dormit absolut nimic. De la orele 8 și ceva m-am trezit ieri dimineața la 8 și ceva. Și am încercat să fac review la produs. Nu, v-am arătat cutii. Și este în cutie. Deci să încerc să o desfac. Bau. Și bau. Ce vom găsi încărcătorul. Și aici vom vorbi despre garanție, despre ce este garanție și cum se folosește. Și mai jos era computerul, laptop. Nu știu de ce o numesc computer, dar nu este greșit să-l numesc și computer. Sincer, m-am așteptat ceva mai mult de la Microsoft. Îmi pare rău că am cumpărat produsul ăsta, nu vă-l recomand absolut nimic. Dacă vreți să vă investiți 270 și ceva de euro într-un produs sau într-un computer, nu în asta. Nu-și merită banii pentru nimic. Sper că v-a plăcut ce v-am zis. Dacă nu v-a plăcut, îmi pare rău, dar asta e. Încercăm să ne facem mai bune în viitor. Vă mulțumesc că m-ați privit. Ne vedem la următorul video. Habar nu am când să-l public, dar ne vedem. Sănătate!